Calitate, cantitate, prețuri decente aici pe lux și opulență. Iorga a donat o parte din teren statului român. Statul român nu a primit nici clădirea, nici terenul. Paste cu fructe de mare, 22.500 am plătit. Asta nu prea e ok, schimbi porțiile de pe o zi pe alta. 10 lei litrul de motorină, 10 lei litrul de benzină. Este foarte greu să alegi un loc, pentru că un loc arată mai frumos ca altul. Fiți atenți prețuri. 10 euro, Rio Mare. 750.000 de buncăre. Haideți să intrăm în buncăr, prieteni. Dai peste ele așa la întâmplare, pe stradă. Mulți români și aici. Abia am intrat pe plajă și am auzit și în stânga și în dreapta. Eu aș fi vrut ca România să iasă învingătoare. Iban de Mare, Andreea Dorado. 9 euro și 9,50 euro. Prețurile, da, foarte bune. 15 euro pe toată ziua. Euro, no problem. We don't have euro. We have lei, Romanian lei. Vinuri, 6 euro, 7 euro. Bere, aceasta e 2,60 euro, aceasta mare. 10 camere, 10 băi, 4 etaje. Îți vinde hotelul cu totul. Putem spune că România are ieșire la Marea Ionică. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit. Este vară, așa că... Foarte bine. Este vară, așa că ne continuăm aventura pe litoral. De această dată am părăsit Uniunea Europeană. Am ajuns într-o țară unde, din câte ați văzut chiar de la început, oamenii înțeleg limba română. Bine ați venit în Albania, dragi prieteni. Mă aflu în Sarande. Mulți spun că aici voi găsi Bora Bora Europei. Rămâne de văzut. O să luăm la pas toată această zonă de litoral. O să explorăm fiecare colțișor, așa că rămâneți până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane și să vă abonați, să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum. Priviți cât de frumos se vede de aici. Noi am ajuns de aseară cu un ferry din Corfu, 45-55 de minute, foarte rapid, aș putea spune. De fapt, se pronunță Saranda, principalul oraș turistic din sudul Albaniei, construit chiar pe malul Mării Ionice. Aici ne-a lăsat ferry. Cu acela am venit. Am plătit undeva la 30 și ceva de euro de persoană. Arhiplin ferrybotul cu care am venit. Asta pentru că foarte multe persoane vin cu avionul din toată Europa, aterizează în Corfu, iar de acolo cu acest ferry ajung aici. Este mult mai ieftin din câte am înțeles. Zona aceasta ar fi mult mai ieftină față de Corfu. Asta rămâne să vedem în acest vlog, dacă este mai ieftin, dacă merită. Și arată plaja. Avem cazarea chiar aici, o să o vedeți puțin mai târziu, la 2 minute de plajă. Apa este aceeași pe care ați văzut-o și în Grecia și în Corfu. Terase, priviți ce fel se vede apa de aici, de la depărtare. Vă spuneam, Albania nu face parte din Uniunea Europeană, dar este țară candidată și negociază aderarea. Chiar și așa, pentru noi este foarte simplu să venim aici, pentru că cetățenii români nu au nevoie de vizită pentru șederi turistice de până la 90 de zile și pot intra în țară fie cu pașaportul, fie cu cartea de identitate. Moneda oficială este leicul albanez, dar din câte am văzut poți plăti și în euro, pentru că multe terase, restaurante am văzut că au prețurile afișate în euro. Aici plaja este ca în Grecia, pietriș, cluburi, terase. Vreau să o luăm la pas până acolo în capăt. Muzică, ceva mai puține persoane față de Grecia, față de Corfu. O să spun, cred că mai tot timpul Grecia, dar voi știți că mă refer la Corfu pentru că de acolo vin. Astăzi pare o stațiune plină de hoteluri, restaurante și turiști, dar în urmă cu numai 35 de ani, aceasta era una dintre cele mai bine păzite frontiere ale unei dictaturi comuniste. Orașul are puțin peste 20.000 de locuitori permanenți, însă vara populația explodează. Saranda a crescut atât de repede încât hotelurile și blocurile au urcat pe toate dealurile, în timp ce infrastructura încearcă să țină pasul. Este o atmosferă diferită față de ce am întâlnit în Corfu. Mie așa îmi pare, nu știu ție. Da, chiar este. Parcă e mai relaxat. Da, e mai... Agitația din Corfu. Agitația în Corfu creată de turiști, pentru că localnicii acolo sunt, cred că sunt ceva mai relaxați față de albanezi. Foarte multe tarabe în această zonă, hoteluri pe partea aceea. V-am spus, au răsărit, au apărut ca ciupercile după ploaie. Vă spuneam că este principalul oraș turistic din sudul țării, dar să știți că nu a apărut dintr-o dată. Văd că avem și câini vagabonzi. În antichitate aici exista deja un mic port
folosit de cei care călătoreau și făceau comerț între coasta Albaniei de astăzi, insula Corfu și restul lumii mediteraniene. Practic, acest loc a fost important timp de 2000 de ani datorită poziției sale. Asta înseamnă să ai ieșire la mare. Cred că și de aici putem închiria o barcă. O să vedem mai târziu și prețurile. Numele orașului vine de la mănăstirea celor 40 de sfinți construită pe dealul Saranda. Denumirea are origine grecească și înseamnă practic cei 40 de sfinți care erau soldați creștini, potrivit tradiției. Aceștia au fost uciși pentru credința lor în secolul al IV-lea, așa că de la numele mănăstirii în timp a apărut și numele orașului, dar pentru noi românii Saranda are și o legătură istorică foarte interesantă, motiv pentru care chiar aici la loc de cinste îl avem pe Nicolae Iorga, iar mai jos ne spune că a fost istoric și politician român. Prin scrierile sale a ajutat la întemeierea statului modern albanez, fondator și conducător al Institutului Român din Albania de studii și cercetare arheologice din Saranda. Regele Albaniei i-a oferit lui Nicolae Iorga un teren chiar aici pe malul Mării Ionice, drept recunoștință pentru contribuția lui la studierea istoriei Albaniei și pentru sprijinul acordat acestei țări, după care Iorga a donat o parte din teren statului român, iar atunci a fost înființat un institut românesc de cercetare. Practic, România a avut pentru o perioadă un mic teren la Marea Ionică destinat culturii și cercetării. Din câte se pare, această legătură nu a fost uitată, pentru că chiar aici pe promenadă avem bustul lui Nicolae Iorga, dar după venirea comuniștilor la putere în Albania, terenul și clădirea Institutului Român au fost confiscate. După căderea regimului, proprietatea a ajuns în mâinile private, iar România încearcă de ani de zile să o recupereze. Există deja hotărâri care recunosc dreptul de proprietate al statului român, dar de fiecare dată intervine un dar. În mod oficial, România a câștigat procesul încă din 2007. Au trecut aproape 20 de ani și nimic nu s-a întâmplat. Statul român nu a primit nici clădirea, nici terenul. Ar trebui să fie undeva pe aici. Vă dați seama, între timp au apărut hoteluri, resorturi, restaurante pe acel teren, iar valoarea lui practic a explodat. Din informațiile pe care le-am găsit de-a lungul anilor, au existat negocieri diplomatice, promisiuni și chiar discuții despre formarea unei comisii speciale pentru expropriere, însă procedura a rămas blocată. În 2026, România și Albania au anunțat din nou că vor să deblocheze dosarul și să stabilească pașii pentru aplicarea hotărârilor judecătorești, dar până când clădirea și terenul nu sunt înscrise oficial pe numele statului român și actualul ocupant nu este despăgubit sau evacuat legal, casa Iorga nu poate reveni efectiv în posesia statului român. Pe lângă asta, tot din informațiile pe care le-am găsit online, se vehiculează că acea persoană care deține acum aceste proprietăți, care deține pământul, nu ar fi intrat tocmai legal în posesia lui, pentru că și aici corupția este la un nivel foarte înalt. Foarte frumoasă această zonă. Să-mi spuneți ce credeți, este sau nu România îndreptățită să dețină un teren aici, chiar pe malul Mării Ionice. Acum, să nu credeți că dacă România până la urmă va reuși să obțină acest teren aici, putem spune că România are ieșire la Marea Ionică. Nu este vorba despre asta. V-am spus ce reprezintă terenul de aici. O să continuăm, mergem până acolo, vedem ce mai găsim. Am luat-o la pas și am dat peste bustul lui Nicolae Iorga. Ne-a ieșit pur și simplu în cale. Știam despre existența lui aici și voiam să-l filmez, să vă povestesc. Vă spuneam că multă lume spune că aici ar fi Bora Bora, Bora Bora Europei, dar în a doua parte a vlogului o să ajungem acolo, pentru că pentru a ajunge acolo va trebui să luăm, cred că un autobuz sau o mașină. Va trebui să conducem cam 30 de minute, cocktailuri, muzică. Îmi place atmosfera. Poți să-ți iei tururi, poți să-ți închiriezi bărci, poți să călărești. Nu avem prețuri afișate, cred că se negociază. Unde o să văd prețuri, o să vă spun. O să mâncăm ceva pentru a vedea cât costă să mănânci aici. Așa facem o comparație între Mamaia, Corfu și această zonă. Ce frumos arată această barcă, Pirații din Caraibe. Nu vreau să o spun, dar trebuie să o spun pentru că așa sunt eu. Nu contează. Asta văd, asta spun. Se pare că albanezii au învățat mai multe despre cum funcționează turismul. Eu compar fără să vreau cu
ce am văzut pe litoralul românesc. Ce văd aici mi se pare peste. Nu știu dacă sunt peste și când vine vorba de terase, puburi, cluburi, pentru că nu am fost. Când vine vorba de cazare, aici plătim 62 sau 63 de euro. Oricum, o să vă las acum cazarea, pentru că am filmat-o la început, ca de obicei, după care revenim și iar voi în comentarii să-mi spuneți cum vi se pare. Haideți să vedeți și cazarea noastră, ca de obicei o filmăm înainte de a ne acomoda. Arată foarte, foarte frumos. Abia am ajuns să avem aer condiționat, e răcoare, curățenie, de o canapea, bucătărie, frigider, apartament închiriat prin Airbnb, pentru cafea, plită electrică, cuptor, avem de toate. 63 de euro pe noapte, un pat foarte mare, suntem la 2 minute, 3 minute de port, cabină de duș, vasul de toaletă, avem și mașină de spălat, boiler, pernele sunt curate, o saltea cu topper, are și topper deasupra. Ce avem mai, șifoner? Acesta este închis, acesta este liber. O pernă de rezervă, un safe, doar pentru bani, televizor. Este cea mai bună cazare, dacă ar fi să compar Mamaia, Corfu, Sarande. Aceasta este cea mai bună cazare raportat la prețul plătit. Avem și terasă, un chioșc la ieșire. Suntem în centru, lângă port, la 3 minute de mare. Nu avem vedere la mare, dar na, asta este. Să-mi spuneți cum vi se pare și haideți să ne continuăm aventura. Am revenit, haideți că vă spuneam la început, prețurile sunt afișate atât în euro cât și în moneda locală. Un Aperol Spritz 5 euro, Campari 5 euro. 5 euro avem băuturile, berea 2,50 euro, bere mică cred, 3 euro, 4 euro Corona, apa 1 euro, muzică, foarte frumos. Ce trebuie să înțelegeți, în momentul în care veniți aici, plătiți în moneda locală și chiar dacă plătiți cu cardul, trebuie să fiți atenți ca în momentul în care suma este afișată pe POS să fie în moneda locală, pentru că sunt șanse foarte mari ca banca voastră să schimbe la un curs mult mai bun decât vor schimba ei. Hello. How much? Tell me the price. 14,000 lek for 1 hour. 7,000 lek for 30 minutes. In euro? 75. 75 euro. For 30 minutes. 30 minutes. 55 euro for 20 minutes. Okay, this is your agency or that one? We have it over there, the jet skis. Jet ski Okay. rental, Sea Fury. Okay. Enjoy Saranda. Thank you. Bye bye. O porție de paste 550, 5 euro și undeva la 6 euro. Avem și la 7 euro, 6 euro, cam pe acolo. Pentru că 100 de lek sunt undeva la 1,10 euro. Așa o faceți o idee în cazul în care vedeți prețuri pe vlog și eu uit să vi le spun sau să fac conversia. Și aici avem câteva prețuri afișate, 10 euro o oră și la 15 dacă vrei să prinzi și apusul sau dacă vrei să faci yoga 20, paddle. Este curățenie, chiar dacă aceste coșuri de gunoi nu fac față. Îmi place, până acum e tipul de loc unde aș mai veni. Prețurile, da, foarte bune. Ciao taxi, e Italia, poți să plătești cu cardul direct în taxi. Oamenii aceștia, să știți că vorbesc foarte bine limba engleză. Dacă nu știi engleză, știi italiană, te descurci de minune, pentru că știu și italiană, așa că din câte am observat, stau foarte bine și la acest capitol. Sunt extrem de deschiși cu turiștii. Prețuri, Sobon, aici ai sushi, 13 euro, 15-16 euro. Da, seafood, 8 euro și ceva, o supă cu fructe de mare, ceva ce aș mânca. Paste, între 9 și 16 euro. Pastele cu creveți sunt mai scumpe, dar e un beach bar, e pentru fițe, cum este și normal, adică pentru toate buzunarele. Noi aseară am mâncat cu 34 de euro, 4 feluri de mâncare și o apă. Nu mai știu, am filmat parcă puțin? Da. Dacă am filmat o să vă las aici. Mi-am luat paste cu fructe de mare, Andreea orez, risotto cu fructe de mare și 2 salate. Vă spuneam că și acești oameni au suferit foarte mult de pe urma comunismului, dar până să ajungem acolo vreau să vă povestesc într-un minut, dacă se poate, puțin despre istoria acestei țări pentru a înțelege mai bine, sau istoria acestui oraș pentru a înțelege mult mai bine despre unde ne aflăm. După căderea Imperiului Roman, zona a intrat sub influența Imperiului Bizantin. De-a lungul timpului aici au trăit atât comunități
creștine cât și evreiești. Chiar în centrul orașului se mai văd și astăzi ruinele unei vechi sinagogi transformată mai târziu într-o biserică creștină. În secolele următoare, regiunea a fost disputată de venețieni, bizantini, conducători locali, iar în cele din urmă de Imperiul Otoman. Un magnet costă 1 euro. Avem și Kosovo. Avem și steagul României. Hello. Acum, dacă vrei să dai 20 de euro pe porție de paste, găsești. Dar ai și la 13, 2, 4, 5 stele, zic oamenii că au. Masaj tailandez, schimb valutar. Am dat peste un peco, 10 lei, litrul de motorină, 10 lei, litrul de benzină, au același preț. Gazul este mai ieftin. Atât vine, 179, 1,90 euro, 9 lei 99. Multe cafenele, cafeaua mult mai bună ca cea din Grecia, cireșe, roșii, văd prețuri. Zonă turistică, în zonele turistice e mai greu cu prețurile. Au și ei foarte multe produse de patiserie. Aici ce avem? Country, salată Cezar, 8 euro. Hello, how are you? Hi, fine, thank you. Restaurant. I'm just looking for the price. You see menu? You have a menu? Pasta. Pasta is on the website. This seafood, salt, fries, mix. 9 euro, 10 euro. Seafood. You have everything, sau nu? Era mai ieftin, am mâncat noi ieri. Ok, thank you, man. You go? No, No. Acum era un copil care venise la noi de treabă. Problema e nota 3,1, deci asta e. Chiar dacă prețurile sunt ceva mai mici, dar aici nu era cazul. Când nota este proastă, noi evităm. Foarte mult de urcat, dar frumoasă zona. Poziția acestui loc a făcut ca sudul Albaniei să fie disputat mult timp de Grecia și Italia, în timpul primului război mondial, dar și în anii care au urmat, controlul asupra zonei s-a schimbat de mai multe ori. Mai târziu, între 1939 și 1940, Albania a fost ocupată de Italia fascistă, iar orașul a primit un alt nume, Porto Eda, după Eda Ciano, fiica lui Benito Mussolini. Tot aici, italienii au lansat în 1940 atacul împotriva Greciei. Operațiunea a eșuat, armata greacă a trecut la contraatac și a ocupat pentru o perioadă inclusiv această zonă. Mai târziu, în timpul celui de-al doilea război mondial, zona a fost bombardată, iar mănăstirea celor 40 de sfinți a fost grav avariată. După capitularea Italiei, Albania a fost ocupată de Germania nazistă până la retragerea trupelor germane în 1944. După război, țara a intrat sub regim comunist condus de Enver Hoxha și a devenit una dintre cele mai izolate dictaturi din Europa. Atunci când este senin de aici se vede Corfu, v-am spus, cu un ferry faci 30 de minute, cu un ferry rapid, dacă nu cu unul mai lent, așa cum am venit noi, faci 50 de minute, dar în perioada comunistă marea era o zonă militarizată, nu aveai cum să pleci, albanezilor le era interzis acest lucru, erau împușcați în cazul în care voiau să iasă din țară. Priviți unde am ajuns. Și aici este frumos, curat și încă putem urca. Coasta era foarte bine păzită. În zona au fost construite numeroase buncăre, iar cei care încercau să fugă riscau închisoarea sau, așa cum v-am spus mai devreme, împușcați. Și un contrast uriaș. Astăzi în acest loc vin zeci de mii de turiști, albanezii pleacă peste tot, iar atunci era una dintre cele mai bine păzite zone din Albania. În acea perioadă orașul a fost dezvoltat ca stațiune pentru turismul intern și ca centru agricol, însă turiștii străini erau puțini și strict supravegheați, iar după căderea comunismului în 1991, orașul s-a schimbat complet. Mulți albanezi plecați la muncă în Grecia, Italia, Marea Britanie sau Statele Unite au început să trimită bani acasă, iar alții s-au întors și au investit în case, hoteluri, restaurante și apartamente pentru turiști. Asta explică și aspectul de astăzi, clădiri noi înghesuite una lângă alta și construcții care urcă tot mai mult pe dealuri. Turismul s-a dezvoltat într-un ritm foarte alert, foarte rapid, doar că drumurile, parcările, infrastructura nu a ținut pasul. Asta spun localnicii. Și aici avem o alimentară de colț, pepene, cartofi, 283, undeva la 3 euro kilogramul de cireșe. Cu toate aceste lucruri, fără să exagerez, orașul este mult mai curat față de
Corfu. Așa la prima vedere, bine, la prima vedere deja avem o zi de explorat. Am luat orașul la pas, cum am făcut și în partea cealaltă. Este mult mai curat. Oamenii pun mai mult preț pe aparențe aici, din câte se pare. Adică le pasă mai mult de felul în care arată locul din jurul lui. Le pasă mai mult de mașina cu care se deplasează. Acest lucru l-am mai întâlnit chiar și la noi. Foarte multe mașini scumpe pe aici. Nu știu dacă toți își permit, dar sunt multe. Vedeți ce e aici? Aici ne-am teleportat în Asia de Sud-Est. Un alt lucru care este în defavoarea turiștilor, acest oraș nu are aeroport. Adică noi o să plecăm de aici, o să plecăm în altă țară, dar nu vom zbura din Albania, ne vom întoarce în Corfu, vom zbura din Grecia, pentru că este mai aproape de aici, o să facem 30-50 de minute. Cred că noi facem 30 pentru că am luat un ferry rapid, iar dacă ar fi fost să zburăm din Albania, ar fi trebuit să luăm un mijloc de transport, un tren până în Tirana, am fi făcut câteva ore până acolo, așa că cea mai bună variantă este Grecia. Opa, am dat peste un bunker. Voiam să vă vorbesc și despre acest lucru. Țara are foarte multe bunkere, dar îmi notasem unul pe hartă, dar având foarte multe, dai peste ele așa la întâmplare, pe stradă. Acum, singura problemă pe care am întâmpinat-o până acum aici, dacă vrei să cumperi o apă, chiar și o apă mare, nu poți să plătești cu cardul, oamenii nu vor cash, foarte mulți, cred că 80% dintre locurile în care am fost, oamenii cer cash. Noi nu rămânem foarte mult timp, nu am schimbat bani, că am zis că oricum plătim cu cardul, pentru că nu are rost. Ajungi într-o țară pentru câteva zile, schimbi, rămâi cu banii și cam aceasta ar fi singura problemă de până acum. Au și parcuri, poate mâine dimineața o să găsim și o piață, am spus, mâine mergem în Bora Bora. Apropo de comunism, și România a trecut printr-o dictatură comunistă, dar Albania a fost izolată într-un mod greu de imaginat, chiar și pentru românii care au trăit în perioada lui Ceaușescu. Asta pentru că regimul lui Enver Hoxha a rupt legăturile pe rând cu Iugoslavia, Uniunea Sovietică, chiar și cu China, iar țara a ajuns practic singură, închisă față de restul lumii. Omul era convins că Albania putea fi atacată în orice moment, motiv pentru care a ordonat construirea acestor bunkere în fiecare colț al țării. Cam așa arată, v-am zis, am dat peste el întâmplător, nu știu exact pe unde poți să intri. Au fost construite peste tot, pe coastă, în munți, lângă sate, chiar și în orașe. Mult timp s-a vorbit despre aproximativ 750.000 de bunkere, aproape unul pentru fiecare 4 locuitori de la acea vreme. Însă unele inventare arată că s-ar vorbi despre aproximativ 170.000 de bunkere. Totuși sunt multe, este ceva, 170.000 de bunkere într-o țară mică, cum este Albania. Ar trebui să găsim mai multe, 750.000 cred că este exagerat, dar am spus, nici 170.000 nu sunt puține. În afara parcului este curățenie, în parc este mizerie. Oare de ce? Terase, fast food peste tot. Cert este că s-au cheltuit sume uriașe pentru pregătirea unui război care nu a mai venit niciodată, în timp ce oamenii trăiau în sărăcie și izolare. Am spus, au foarte multe, am dat peste alt bunker. Și aici cred că putem intra. Haideți să intrăm în bunker. Prieteni, de Doamne ferește bunkerul de azi. A fost construit în 1976, 1985. Oamenii s-au pregătit de război, războiul care nu a mai venit. Aici aveau loc 2-3 persoane cu arma și te apărai de inamici. Nu înțeleg. E un cablu care ar trebui să aprindă aceste lumini, dar nu e nimic aici. Acum să-mi spuneți ce părere aveți. Știați că în Albania sunt atât de multe bunkere? Sunt peste tot, numerotate, foarte mulți câini vagabonzi pe care oamenii îi hrănesc. Aici e mai scump, pe 2 euro magnetul, dar ne-am întors aproape de plajă, aproape de port. Ia priviți, un tur costă 30 de euro de persoană, 4 ore, vă alegeți traseuri. Pe seară lucrurile se schimbă, locul devine din ce în ce mai animat. Se vând de toate, aceste tarabe, măsuțe de toate. Doamna a pregătit grătarul pentru porumb, cred. 2 euro o cafea, aperolul 5 euro.
cafea cu gheață. Am ajuns la restaurant, acestea sunt prețurile. Apa mare este în jur de 3 euro, 15 lei și ceva. Așa, o să-mi iau paste cu fructe de mare, 8,70 euro. Andreea, îți iei? Andreea și-a scoici, cum și-a luat și în Mamaia. Aici sunt 8 euro. Dar nu era 11. 11 ce? 11 erau scoici. 11 euro? Da. Așa, aici sunt 8,50 euro, undeva pe acolo. Și ai zis că ți-ai și vin? Da, un pahar de vin alb. 3 euro. Salatele 6,50 euro media. Avem și la 8 și la 5. Beef steak 14 euro cu aproximație. Carne de miel 16,50 euro. Beef filet în jur de 19 euro. Vine cu cartofi și adică au garnitura inclusă. O bere mică 3 euro, una mare 4, Heineken 3 euro, mic, o sticlă cu vin între 11 euro și 5.000, 50 de euro. Depinde de buzunar. O Coca-Cola 2,50 euro, un fresh de portocale 4 euro, 400, care e 4 euro și ceva, 4,20 euro. Am primit și ceva din partea casei, tzatziki, iar aici ce a spus că e? Ceva cu oțet? Legume murate, nu știu ce. Oh, dau la oțet? E măr. Eu așa zic. Dar nu e măr, nu știu ce e. Nu, dau la oțet. Haideți că a venit și mâncarea. Eu mi-am luat ca aseară paste cu fructe de mare. Avem câteva scoici, creveți, mai mari, mai mici, calamar. Iar Andreea și-a luat midi. Arată bine. Ești dezamăgită de ce? Parcă sunt mai puține. Mai puține. În România erau, da, în România erau, cred că dublu. Dar nu uitați și prețul. Aici costă mai puțin. Să avem poftă și revenim. Un alt lucru important, zic eu, față de porția pe care am avut-o ieri, acum este mai puțin, adică porția de acum este mai mică, la fel de bună, dar porția este mai mică. Poate că este și mai aglomerat. No, asta e. Astăzi am primit ceva din partea casei, ieri nu. Sunt bune? Sunt bune. Nu te văd convinsă. Artimeri sunt de unt. Artimeri sunt, bine, sunt foarte puține, în jumătate față de ce ai primit în Mamaia. Avem și o prăjitură cu portocală. Cum se numește? Portocalii, da, cred. Siropată, portocale. E bună. Am mai mâncat ceva în Atena. Cam așa arată nota de plată. 22.500 am plătit. 24,50 de euro. Dacă plătești cu cardul, spun 3% comision. Dar nu știu ce s-a întâmplat în seara asta, pentru că ne-au adus și ceva la început, ați văzut, din partea casei, ne-au adus și la sfârșit prăjitură, cu toate că de această dată porțiile, cel puțin porția mea a fost mult mai mică față de cea de ieri. Andreea nu am de unde să știu dacă au schimbat porțiile, pentru că ieri a luat altceva, dar da, asta nu prea e ok, schimbi porțiile de pe o zi pe alta, din nou compar cu ce am întâlnit în Mamaia, acolo în fiecare zi porțiile erau la fel. Ceva mai scump ca aici, dar porția mai mare. Oricum, per total, ne-au tot adus chestii din partea casei, nu am plătit nici comisionul de 3%, pentru noi a fost ok. Cu această mențiune, porțiile nu seamănă, adică dacă vedeți la noi sau dacă e să veniți aici și ați văzut la noi în primul vlog cu porție mare, să știți că e posibil să nu fie la fel. Vedeți că am intrat într-un supermarket, vreau să luăm apă, dar peste ton. Fiți atenți prețuri. 10 euro, Rio Mare, 11 euro acesta, sunt 4 cutii, 8 euro, 4 cutii de 80 de grame. Aici avem 2, 4, 6, 8 cutii la 10 euro, ofertă specială. 3 cutii, 6,50 euro, 2 euro, o cutie mică. Avem și cutii mari, a 16 euro, 4 cutii de 120 de grame. Acesta este 1,50 euro, 160 de grame. Avem mai ieftin, acesta cred că este cel mai, nu. Aici e 4,50 euro, 3,80 euro, 3 cutii de 80 de grame. Sardine, 2 euro, 10 lei cutia. Ce avem aici? Delicat. Maggi, 5 lei. Licul. Ce părere aveți de aceste prețuri? Nu sunt în Uniunea Europeană. Dar bine că și la noi sunt mari, deci nu are legătură. Avem murături, vinete, castraveți, gogonele, 5 euro borcanul de 2 kg. Castraveți, 2,40 euro borcanul.
580 de grame. Ce avem pe aici? Apă. Haideți să vedem cum stau cu apa. 70, sunt undeva la 74 de cenți, 4 lei sticla. Are 2 litri, ce-i drept. Avem și la 50 de cenți, 1 litru jumătate, 53 de cenți, 2 lei 70 sticla. 170 sticla de Fanta, 1 litru și jumătate, 9 lei 50. 1,80 €. Același lucru și pentru Coca-Cola. Avem Santa, 2,90 €. 290, 3 euro, 16 lei. În schimb, sticla de Sprite este 12 lei, 2,30 €. Vinuri, 6 euro, 7 euro, 15 euro. Un domn care claxonează afară de jumătate de oră. Bere, 1,60 €, 1,50 €, 0,33. Aceasta e 2,60 €, aceasta mare. Din Grecia, sucul rece. Este un supermarket lângă cazarea noastră, nu este lângă plajă, așa că nu este turistic, pentru că văd foarte mulți localnici care vin și își fac cumpărăturile aici. 3 euro 10 ouă, 2,50 €, Barilla, Basilica, busuioc, pulpe, 4,50 €, ciocănele 3,70 €, avem de toate. Ariel, 15 kg, 2750, 153 de lei. Mai avem al 3900, nu cunosc această marcă, 220 de lei, 41 de euro, 190 de spălări. Avem și 50 de spălări, lichid, 2,5 litri, 1250, 70 de lei, 13 euro. Ulei de măsline, 1 litru, 730, asta înseamnă 7,70 €, 40 de lei. Ulei de floarea soarelui, 200, 11 lei, 2,10 €. Sticla, sos tomate, 700 de grame, 3 euro sau 2,90 € ca să fiu mai precis. Ketchup, avem sos tomate și la găleată, așa, 5 kg, 8 euro. La fel și maioneza, 20 de euro, 5 litri, am spus kilograme, 250 de grame, Jacobs, 7 euro. Aici avem Barilla, 170, 1,80 €, 9 lei 50, dar avem și la 1,50 €, pene, 8 lei. Orez, cel mai ieftin, cred că este acesta, kilogramul de orez, 195, 2 euro 10 lei, avem și la 3,30 €, 3,40 €. Paste, cele mai ieftine sunt acestea. Acestea 1,10 €, 1,20 € de fapt. Ia priviți aici, motorina este 10 lei și 30, 11 lei, benzina este ceva mai ieftină, 1,82, 10 lei. Se poate și mai scump, față de ce am văzut mai devreme. Prieteni, suntem în ziua 2, la 30 de minute depărtare de ce ați văzut. În prima parte a vlogului se află Samil, așa se numește această zonă, Maldivele Europei, cam așa îi spuneau turiștii în autobuz. Am venit cu un autobuz pentru că este cel mai ieftin mijloc de transport până aici. Pentru a înțelege, taxiul ne lua între 45 și 50 de euro, iar pe autobuz am plătit 2 persoane, 2 cu 2, 4 euro. Un preț corect, aș spune. Acum mergem să vedem ce are de oferit. Am aflat și care era faza cu Bora Bora. Este o plajă aici care se numește Bora Bora, iar cred că mare parte din turiști sau cei care fac clipurile, shorturile sau reel-urile pe internet fac această confuzie sau poate că o zic intenționat pentru a suna, pentru a da bine pe cameră. Acum, haideți să vedem despre ce este vorba, dacă seamănă cu Maldive, dacă seamănă cu Bora Bora. Nu știu exact în ce parte să o luăm, înghețată peste tot, foarte multe plaje. Acum văd asemănările, arată bine, arată ca la noi, adică aceste șezlonguri, aceste umbreluțe, foarte multă lume. Îmi place, da, aici pe lux și opulență la prima vedere. Să vedem cum arată apa. Foarte multe persoane, apa este, da, ca în Maldive. Nisipul alb ca în Maldive. Priviți și voi. Explorăm înainte de a ne așeza și noi la plajă. Restaurante, plaje private. Apropo, cam așa arată banii aici. 700 de lei, undeva la 7 euro, 7 euro și ceva. Am dat peste câteva prețuri. Jet ski pentru 40 de euro, 15 minute, 70-30, o oră, 140 de euro. O excursie către o insulă, 25 de euro de persoană sau 100 de euro privat.
Poți să închiriezi barca la fel ca în Corfu, nu ai nevoie de permis, nu ne spune prețul aici. Excursii între 35 de euro de persoană sau 200 privat. Mulți români și aici, abia am intrat pe plajă și am auzit și în stânga și în dreapta limba română. Fără doar și poate este un loc unde și eu aș veni în concediu. Seamănă foarte mult cu locurile de fițe din Mamaia sau Mamaia Nord, doar că aici apa este de vis. Apa este cea din Maldive. Toată lumea își face poze aici, coadă, priviți apa. Mi-a plăcut și în Saranda, de fapt ne-a plăcut și în Saranda, dar aici trebuie să veniți pentru mare, pentru vacanță. Nu există grad de comparație. Priviți și voi ce fel au amenajat aceste terase, totul este wow. Abia aștept să bem ceva, așa vedem și prețurile, mâncăm ceva. Doar că mai întâi trebuie să explorăm toată această zonă. Poți să-ți iei o apă de aici, 1 euro, apa mică și cam atât a mai rămas. Suc. Nu, alcool, gin și mango 3 euro, vodka și portocale 3 euro și o doamnă care are nevoie de ajutor. Da, e peste tot, adică peste tot e frumos. Și aici, un cocktail 7 euro, un smoothie 5 euro, micul dejun, breakfast, doar 4 euro, 4 euro, pizza 7 euro, doamna care se duce pe plajă să vândă fructe. Peste tot avem prețurile afișate, asta îmi place foarte mult. Aici oamenii au întreg meniul, muzică. Este foarte greu să alegi un loc pentru a mânca sau pentru a te răcori, pentru a bea ceva. Pentru că un loc arată mai frumos ca altul. Aici avem și muzică live, DJ și piscină în partea aceasta. O auzim și pe Ina. Excursii cu barca, 50 de euro, 30 de minute, o oră, 100 de euro. Vezi 2-3 plaje, 150 de euro pentru 2 ore. Am ajuns într-o altă parte, o altă plajă. Plajele sunt prea mici, priviți pe aceasta, neîncăpătoare, dar toate sunt așa. Poate acolo, un lucru foarte interesant, apropo de numărul mare de oameni pe care îi văd aici, în timp ce mare parte din țară a pierdut populație din cauza emigrării, aici numărul locuitorilor a crescut, turismul, construcțiile și locurile de muncă sezoniere au atras oameni din alte regiuni ale țării. Când ne gândim la Albania și aflăm că majoritatea populației este musulmană, ne gândim că vom găsi aici o țară conservatoare, asemănătoare celor din Orientul Mijlociu, dar să știți că nu este deloc așa. Albania este una dintre cele mai seculare țări din regiune, iar religia este trăită în general mult mai relaxat. Aici trăiesc musulmani, ortodoxi și catolici, iar conviețuirea dintre comunități este considerată o parte importantă a identității naționale. Apropo de români, avem și mașini, avem Brăila, am văzut undeva aici un alt Duster, avem Vaslui, din nou Vaslui, asta doar ce se vede așa la suprafață, ce vezi în trecere. De acolo, din nou Vaslui, Republica Moldova, Tulcea, văzusem, fără să intrăm în parcare și să analizăm, doar în trecere. Am ajuns într-o zonă ceva mai liberă, adică aici trebuie să vii la prima oră pentru a găsi un loc mai în față sau pentru a găsi un loc liber. Prețurile am găsit în sfârșit 15 euro, umbrelă și șezlong. Nu arată bine și aici? Încercăm să găsim cel mai frumos loc, cea mai frumoasă apă. Gata, din păcate este momentul să plecăm. Am petrecut vreo 3 ore, cred, aici, dar trebuie să mergem mai departe. 15 euro pe toată ziua. Prețurile sunt cam aceleași peste tot. Un pahar cu vin 3 euro, un litru de vin 12 euro. Ce mai avem aici? Prosecco 2 euro, 25 euro litrul, de la litru. Cafeaua 1,20 euro, un espresso, macchiato 1,50. Avem și rachiu 2,50 euro, metaxa 4 euro, vodka 5 euro, berea 4 euro, Heineken mare la 0,33 3 euro. Am luat mai devreme, dar nu am mai filmat. Berea mică 3,
berea mare 4 euro, dar era și bere mică la 4 euro. Acum depinde de preferințe. Parcare gratuită printre măslini. Bineînțeles, în spatele gardului parcarea este plată, dar dacă e să găsești loc pe aici, e gratis. Apropo de alcool, aproximativ 55% din populația țării este musulmană, poate ceva mai mult, dar pe litoral, pe plaje se consumă alcool. Peste tot, în restaurante găsești carne de porc. Femeile se îmbracă ca în Italia, Grecia, adică lucrurile aici sunt diferite de țările musulmane sau țările majoritar musulmane. Am luat-o la pas, o să ieșim pe partea cealaltă. Iar aici să știți că și comunismul a avut un cuvânt de spus, perioada comunismului a avut un cuvânt de spus. Suntem departe de acea zonă, sunt cluburi, nu cred că se aude pe camere, dar Florin Salam are recital. I-a previs peste ce am dat, o coadă lungă pentru acea mână, toată lumea vrea să facă o poză acolo. Foarte frumos. Referitor la religie, începusem să vă spun de regimul comunist. Ei bine, regimul lui Hoxha a interzis religia și a închis sau a distrus numeroase lăcașuri de cult, iar după zeci de ani de ateism impus, societatea a rămas mai puțin religioasă față de alte țări musulmane. Nu o să așteptăm la o asemenea coadă pentru o poză, nu este stilul nostru. Și dacă mergem mai departe, thank you, sir. Trebuie să și plătești. Trebuie să plătești pentru a face o poză acolo. Acum am înțeles de ce ne-a întrebat domnul de ce vrem să mergem încolo. Pentru că dacă spuneam că voiam să facem poze, trebuia să plătim. Așa, noi am mers până acolo, am putut face poze din exterior gratis și asta a fost interesant. Dacă se o altă tavernă, sunt peste tot. Prețurile par, nu știu, acceptabile. Ce avem aici? 10 euro un pește de 400 de grame, creveți. Ok, eu zic să încerc de răcoare. O să vă arătăm și multe prețuri. Suntem în vacanță, prețurile sunt importante, cred. O supă de pește 4 euro, caracatiță 12 euro, o salată cu fructe de mare 12 euro, salata grecească ai 5,50 euro. E mai ieftină decât în Corfu, decât în Grecia. Interesant. Salată verde 3,50 euro. La pastele sunt între 7 și 10 euro. Prețuri decente, a spune. Dacă e să comparăm cu insula pe care am văzut-o în vlogul trecut, Corfu. Somon, 300 de grame de somon, 12 euro. Calamar, 11 euro, 300 de grame. Creveți, 12 euro, 300 de grame. Caracatiță, 200 de grame, 13 euro, văd aici. Un mix grill de fructe de mare pentru 2-3 persoane, 40 de euro. Iar la băuturi, o Fanta, 2,50 euro. O Corona, 4 euro, 3 euro, o bere de 0,5. Ce mai avem? Vin, 1 litru, 10 euro, 5,50 euro jumătate de litru. Rachiu, așa scrie. Da, știu. Cred că rachiu rusesc sau ce? 1,50 euro. Ok, o să comandăm ceva, după care vă arătăm și vouă ce ne-am comandat. Arată bine, sper să fie și gustos. Vedeți că a venit și berea. A zis să luăm o bere locală, Tirana. Haideți să vedem, este foarte, foarte cald. Merge, are 4% alcool și un gust foarte, foarte bun, îmi place. Vedeți că a venit și salata grecească, mult mai mare față de cea din Corfu. Seamănă cu ce am mâncat în Atena, mult mai mare și mult mai ieftin, la jumătate de preț. Arată bine. E a ta. Știu. Pentru că eu mi-am luat doar verdeață. Să-mi spui cum e brânza sau stai să gust și eu puțin. Tare. Să văd dacă seamănă cu cea din... E brânză feta acum. Feta. La fel. Identică. Foarte, foarte bună. Thank you. A ajuns și salata mea. Pe partea cealaltă este mare, doar că acolo este soare acum. Asta mi-am luat eu. Am vrut doar verdeață. Ce avem? Verdeață, salată, ceapă, fără roșii și măsline. E perfect. Poate că mi era doar poftă de o salată verde, dar are gustul de țară, dacă pot să spun așa. Când mergeți la țară și mâncați salata direct din grădină, Doamne și bune, trebuie să gustăm de aia. Aș fi preferat câteva roșii aici, dar na, e salată verde.
Zic că nu am dreptate. Vezi că roșia e senzațională. Da? Doamne, ce bune sunt roșiile. Thank you so much. Sau nu, invers. Asta e dorada. Dorada e a ta. Iar eu mi-am luat biban de mare. Biban de mare, Andreea Dorado. 9 euro și 9,50 euro. Iar din ce văd pe perete au crescătorie. Arată foarte bine, punem puțină lămâie. Cum e al tău, bun? Haideți să vedem și bibanul de mare. Proaspăt, doradă proaspătă, biban proaspăt. Mamă, ce gust are. Și merită banii. Oare în Mamaia cât am plătit? 70 de lei. Da. Am plătit mai mult. Bine, că era și... Nu mai știu exact ce mi-am luat. Mi-am luat de mai multe ori. Am luat saramură de pește, parcă. Iar aici e doar pește la grătar. Foarte bun. Foarte, foarte bun. Dacă e să facem o comparație între Mamaia, Corfu și Samil câștigă de detașat. Da. Fie că vorbim de apă, fie că vorbim de plaje, fie că vorbim de prețuri, fie că vorbim de calitatea mâncării până acum. Cu toate că și în Mamaia mâncarea a fost extraordinară. Prețurile pe măsură, adică nu pe măsură, n-au fost foarte mari prețurile, au fost decente. Mici în comparație cu ce auzisem eu pe internet, dar asta ați văzut în vlogul de atunci. Dar din păcate, eu aș fi vrut ca România să iasă învingătoare. Dar ce să vezi, Albania câștigă. Andreea la început credea că o să câștige Grecia, dar nu. Pentru mine Grecia e pe ultimul loc. Pentru tine știu că nu e pe ultimul loc. Nici chiar așa. Mie mi-a plăcut portul. Mi-a plăcut orașul. Da, orașul și mie mi-a plăcut. Dar Dar prețurile nu mi-au plăcut. Și nici plajele nu au fost atât de wow. asta zic, plajele nu au fost wow. Raportul calitate-preț nu a fost tocmai corect. Pe când la noi, da, la noi a fost ok. Acum, că în anii trecuți la noi a fost diferit, asta nu am de unde să știu. Eu vorbesc strict despre ce am găsit, ce am văzut. Cazarea la noi a fost mai ieftină, la jumătate de preț față de cea din Grecia și mult mai calitativă, curățenie. Aici, în Albania, trebuie să recunosc, cazarea este peste cea din România, puțin mai scumpă, cu 10 euro mai scumpă, dar merită. Unde mai sunt diferențe vizibile? Apa, dar apa acolo nu mai depinde de România. Ei au avantajul geografic, ca să spun așa. Plajele ale noastre sunt mari pentru că au fost mărite, aici sunt mai îngrămădite, ce drept. La capitolul plaje, cred că suntem puțin peste ei, dar nu e suficient. Amenajarea, și nici noi nu suntem prost cu amenajarea plajelor, dar nici această zonă a Albaniei. Da, per total, Albania este pe primul loc. Dați că mi-am adus aminte de un lucru, câștigă și Grecia undeva. V-am spus, apa nu o punem în această ecuație pentru că e nedrept pentru România. Da, pierdem din start. Cred că Grecia câștigă la ospitalitate. Toate că și albanezii sunt ospitalieri, dar Grecia câștigă, a adunat puncte în plus. Acum, și în România, unde am fost noi, unde am mâncat la restaurantul acela, am mâncat în fiecare seară, oamenii cu care ne-am întâlnit extraordinari. Dar mai e și chestia că, da, multe persoane din România ne cunosc și cred că ne tratează puțin diferit. Îmi place să cred că nu este așa, dar, da, nu știu ce să zic, e discutabil. Pe când la greci, parcă mi se pare că le vine natural. Nu vorbim de locuri izolate. Dacă în România am mers și ne-am simțit bine într-un loc, oamenii au fost extraordinari, asta nu înseamnă că peste tot se întâmplă așa. Pe când în Grecia sunt șanse foarte mari să se întâmple peste tot așa. Acolo Grecia s-ar putea să fie pe primul loc. Cu barca mi-a plăcut mult în Grecia, ce drept. Dar și aici, dacă era să închiriem o barcă, pentru că apa e aceeași. Dar ce rost are, pentru că am fost acum 2 zile, ar mai fi multe de explorat pe aici, doar că timpul e limitat. Am și o problemă la genunchi, cred că au început să mă lasă genunchii și s-ar putea să, sper să nu fie nimic serios, vedem. Până când o să public acest vlog, o să știu cu siguranță ce se întâmplă cu genunchiul meu. Terminăm de mâncat, pentru că am întins cu vorba aia, peștele se răcește și vedem ce o să mai urmeze. 3300, am dat întâmplător peste el, mergeam pe stradă, restaurant de nota 10. 3300, 2 persoane. Cum a fost mâncarea? Excelentă. Ei zic 35 de euro 50 dacă e să plătești în euro, dar eu, fiindcă am plătit cu cardul, îți spun imediat cât mi-a luat, am plătit 35 în cap.
mai ieftin, 50 de cenți. Să-mi spuneți cum vi se pare prețul, mai ieftin ca în Saranda, mâncarea mult mai bună ca acolo, porția mai mare, toate restaurantele arată perfect, curățenie, nu știu ce-o fi în bucătărie, eu vă spun fix ceea ce văd. Acum o să mergem către zona, locul de unde o să luăm autobuzul, ne întoarcem în Saranda și aici. Suntem tot în Saranda, dar ne întoarcem în oraș, lângă port, pentru că mâine avem ferry dimineața la ora 9:30 sau la ora 10, pentru că mergem din nou în Corfu, din Corfu, din port, mergem către aeroport pentru că avem zbor mâine după masă, în jurul orei 16. Dacă am fi venit pentru vacanță, pentru relaxare, ne-am fi cazat aici. Vă sfătuiesc să vă cazați aici, nu știu exact care sunt prețurile aici la cazări, cred că sunt ceva mai mari, dar merită. Acum nu știu dacă sunt mai mari, pentru că și la restaurant ne așteptam să dăm mai mult ca acolo, pentru că restaurantele sunt mai, nu știu. Malul mării de obicei sunt țeapă. Da, dar nu și aici. Fără doar și poate oamenii știu să facă turism. Îmi place ce am găsit, neașteptat, am venit din nou. Se repetă, lucrurile se repetă în momentul în care venim cu așteptările foarte jos, plecăm cu ele sus. Pare că acești oameni au găsit rețeta perfectă pentru moment. Calitate, cantitate, prețuri decente, normale, nu cred că pot spune prețuri mici, apa perfectă. Acum e de văzut cât ține acest miracol. Am spus, ei nu sunt în Uniunea Europeană, dar nu este pentru prima dată când văd steagul Uniunii Europene fluturând aici în Albania. Supermarketuri peste tot, pisici peste tot. Am ajuns pe strada principală și aici cred că italienii sunt pe primul loc când vine vorba de turiști. Același lucru mi s-a părut și în Grecia. 45 de cenți kilogramul de pepene, 1,30 euro piersici, 80 de cenți cartoful, 1 euro roșiile, dar v-am arătat prețuri. Schweppes și Fanta, 1,20, 70 de cenți o apă și aici. Ce avem aici? Creme de soare, 15 euro, nu? Da. 15-16 euro, scump. Iar o bere, o corona e 2 euro, avem și la 1,70, la cutie 1 euro, cutie mare, 1 euro, 1,20 euro. Asta dacă nu vrei să-ți cumperi de la terasă sau de la restaurant. Am dat peste o piață. Hello. Condimente. Hello. Miele. Miele. Honey, test, prova. Test, nu, test. Nu, mami, test. Haide, mă, da? Super. Mandarini. Hai de mandarin. Mandarin. Yes. Yeah, it's very good. Avelonia. Monotest, no, mani test. Acacia. It's very good. Poftohie. And Acacia. this is, what is this? Acacia. Castanave. Castan. Ah, castani. Castanie. Castani. Miere de castani. Polonia? Romania. Romania. Romania, mono, oliva. Oliva, yeah, no. De lavandas. Lavanda. Lavanda. It's very good. But we need to change money first. Ok. How much is this? The prices? To le voi pasare. Ah, Ide voi pasare în pasare. okay. Ok. Thank you. E, Mulțumesc. It's very good. Do te regoi în pasare. Natural? Natural. Natural. Che home. Ah, made in bio, home. natural. Herbate. Tea. Ah, Tea? for tea. Tea, Tea, tea. tea. Chai. Chai, bravo. Romanian chai. Romania. Yeah. Che tea. Super, Very super. good. Herbate. Tea Cusca. Che camomili. Ah, we know. We have in Romania. Yeah. Mușețel? Da, mușețel. Mușețel. Yeah, we also we have in Romania. Ah, oregano. Oregano, super. Che super. cundul stresit. Ah, for stress. Anfit. Ah, okay. Che bici la robe. Ah, Daffin. We have in Romania. Yeah. Bravo, David. Thank you. Thank you. Thank you so much. Bye bye. Fruta. Casi, nectarină, darda, cumda, ștuc. Everything. Yeah. Thank you. Mergi nectarină, casi. I know, but we just arrived. We need to change money first. Nu e banal, e de euro, nu problem. We don't have euro. We have lei, Romanian lei. Am dat peste o piață, dragi prieteni. Oamenii sunt extraordinari. Diferența, pentru că în momentul în care, din nou fac comparație, asta e, așa sunt. În momentul în care intru într-o piață în România cu camera în mână, toată lumea, Poate așa era în trecut. toată lumea se uită urât la mine, toată lumea parcă vrea să mă gonească cu parul, nu exagerez. Pe când aici, ați văzut, doamnele
extraordinare. Au venit, ne-au arătat de toate, au înțeles că abia am ajuns și încă nu avem bani schimbați, trebuie să scoatem bani. Ne-au dat să gustăm, ne-au arătat ceaiuri. Ne-au spus că bananele nu sunt de la ei, nu sunt bio, chiar dacă ei au banane, am văzut foarte mulți copaci. În rest, toate fructele, legumele zic că sunt de aici. Mierea extraordinară, de castan, de mai multe tipuri. Ați văzut acolo. Da. Ce voiam să zic este asta. Oamenii înțeleg că dacă dacă te porți frumos, ai doar de câștigat. Contează foarte mult prima impresie. Acum, felul în care oamenii s-au comportat cu noi ne face să ne întoarcem și să cumpărăm fructe de acolo, să cumpărăm, dacă vrem miere, să mergem să cumpărăm acolo. La noi de ce nu se poate? Sau poate se poate și nu am dat noi peste zonele potrivite. Dar am fost prin multe piețe la noi și știu despre ce vorbesc. Cei care ați văzut vlogurile din România. Știți și voi, din piața Obor din București am fost scos cu parul, în Focșani, în gară m-au dus la poliție pentru că filmez secretele de stat, în condițiile în care eu voiam să laud curățenia din gară. În fine, românism. Gata, 4 euro mai târziu ne-am întors în Saranda. Am făcut ceva mai mult, cred că la 45 de minute, pentru că am dat peste trafic. Văd apartamente la vânzare în centrul orașului, 125.000 de euro, 65 de metri pătrați, un dormitor, 91 de metri pătrați, 2 dormitoare, o baie, 450.000 de euro. În Samil, fix în zona din care venim, 160.000 de euro, 80 de metri pătrați, 2 dormitoare, 220.000 de euro pentru 111 metri pătrați. Prețurile nu sunt mici, dar promit vedere la mare. Avem și la 1.700.000 acolo sus, dar nu, ce e acolo? 10 camere, 10 băi, 4 etaje, îți vinde hotelul cu totul. 175.000 acolo sus, 81 de metri pătrați, 2 dormitoare, 2 băi. Cred că sunt făcute pentru a fi închiriate în regim hotelier. Aici, la etajul 1, 175.000 cu vedere la mare, 84 de metri pătrați. Cam acestea sunt prețurile, cam așa arată orașul, cam așa arată și cea mai cunoscută, renumită zonă de pe litoralul albanez, Samil. Mie mi-a plăcut foarte mult, nouă ne-a plăcut foarte mult, prețurile sunt ok, dar vă las pe voi în comentarii să faceți comparații, să-mi spuneți cum vi se par, faceți un raport corect, calitate-preț. Cam atât, cred că este momentul să încheiem vlogul de aici. Urmează noi aventuri, nu facem pauză, publicăm non-stop în fiecare duminică dimineață. O să încerc să pun de 2 ori pe săptămână, o să încerc să pun și pe canalul cu mâncare, doar că momentan vreau să-mi dau seama dacă îmi afectează sau nu canalul principal. Cred că ați observat, acolo am făcut momentan o pauză, încerc să-mi dau seama cum merge treaba. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume, să-i dați un hype, acele puncte de susținere, mă ajută foarte mult, să vă lăsați părerile într-un mod civilizat în comentarii, iar noi ne vedem într-o nouă aventură tot aici pe acest canal. Până atunci vă spun numai bine!